clatină lumea și se înspăimântă de valuri și groaza ce i-a învăluit. Dar noi vrem să spunem, a noastră speranță e în mâna celui ce ne-a mântuit. Se clatină lumea și se înspăimântă de valuri și groaza ce i-a învăluit. Dar noi vrem să spunem, a noastră speranță e în mâna celui ce ne-a mântuit. Noi nu ne temem, privirea noastră o ridicăm în sus. Nimic nu ne poate opri așteptarea să ne ia din suflet dorul și cântarea prin care îți spunem: revino Iisus. Noi nu ne temem, privirea noastră o ridicăm în sus. Nimic nu ne poate opri așteptarea să ne ia din suflet dorul și cântarea prin care îți spunem: revino Iisus. Prin tot ce se întâmplă, Scriptura vestește că totul se îndreaptă spre un grabnic final. Dorim-o, Părinte, să fii Tu la cârmă, să duci barca noastră prin valuri spre mar. Prin tot ce se întâmplă, Scriptura vestește că totul se îndreaptă spre un grabnic final. Dorim-o, Părinte, să fii Tu la cârmă, să duci barca noastră prin valuri spre mar. Noi nu ne temem, privirea noastră o ridicăm în sus. Nimic nu ne poate opri așteptarea să ne ia din suflet dorul și cântarea prin care îți spunem: revino Iisus. Noi nu ne temem, privirea noastră o ridicăm în sus. Nimic nu ne poate opri așteptarea să ne ia din suflet dorul și cântarea prin care îți spunem: revino Iisus. Noi nu ne temem, privirea noastră o ridicăm în sus. Nimic nu ne poate